Hei, salut drăguților, eu sunt Lumi și bine ați venit în lumea mea. M-am gândit să vă povestesc astăzi pentru că știu că sunt foarte multe viitoare mămici sau tătici care sunt curioși să vadă cum decurge nașterea, ce se întâmplă, cât durează, cât de intense sunt durerile. Așa că m-am gândit să vă povestesc experiența nașterii fetiței mele, o naștere naturală care s-a întâmplat la un spital de stat din Viena. Așadar, dacă sunteți curioși să aflați toate aceste detalii, rămâneți și urmăriți în continuare clipul. Și pentru că nu putea să treacă vara aceasta, deși suntem la mijlocul lunii iulie, fără ca eu să răcesc, vă rog să-mi acceptați astăzi vocea așa cum este ea, un pic răgușită. Mi-am făcut un ceai și îl am aici lângă mine, dar sper să nu vă deranjeze foarte mult lucrul acesta. O să trec acum direct la subiect și sper să nu mă întind foarte mult, să nu fie un clip foarte lung, pentru că este o poveste de care îmi amintesc cu drag. S-a întâmplat acum 2 ani și sper să îmi aduc aminte cât mai multe detalii. În cazul în care omit să spun anumite lucruri sau aveți alte întrebări, aștept cu drag să îmi scrieți în secțiunea de comentarii și o să vă răspund atât cât de bine pot. Așadar, vă spuneam că am născut acum 2 ani de zile, aveam termenul nașterii, termenul probabil al nașterii, așa cum ți-l calculează medicul ginecolog în momentul în care îți confirmă și sarcina, pe data de 6 aprilie 2018. Nașterea s-a întâmplat la un spital de stat de aici din Viena, unde m-am înscris în prealabil. Vă spuneam într-un alt clip că este foarte important, încă din momentul în care aflați că sunteți însărcinate, să vă înscrieți la un spital pentru a vă putea lua în evidență, pentru a putea face controle acolo la spitalul respectiv. Astfel că în ultimile luni de sarcină vi se face monitorizarea sarcinii la spital. Așa s-a întâmplat și în cazul meu. Eu am ales să nasc la recomandările medicului meu ginecolog la clinica de femei Semmelweis. Este o clinică de femei din sectorul 19. Acolo se afla în momentul acela. Între timp ei s-au mutat în spitalul nou construit în partea de nord a orașului Viena, în Krankenhaus Nord. Acolo îi puteți găsi în momentul acesta și vă spun din toată inima că vă recomand cu drag să alegeți această clinică, pentru că experiența mea a fost una foarte plăcută și datorită oamenilor pe care i-am întâlnit acolo și mă refer în special la moașa care a asistat procesul acesta al nașterii. În ultima vizită pe care am avut-o înainte de termenul stabilit, acesta de 6 aprilie, mi-au spus că dacă până în momentul acela, până pe data de 6 aprilie, nu se întâmplă să îmi pornească contracții sau alte lucruri, atunci pe data de 6 să merg la spital. Mi s-a dat de acolo de la spital și un număr pentru a suna la serviciul de ambulanță pe care ei îl au. Aici în Viena cred că știți cum funcționează lucrurile, în sensul că dacă ești acasă și ți se declanșează nașterea și suni la serviciul de urgență, la ambulanță, atunci cei care vin la tine acasă te duc la primul spital, la cel care este cel mai aproape de tine. Astfel că este bine în momentul în care vă înscrieți acolo la spitalul în care doriți să nașteți, să cereți și numărul ambulanței pentru a suna direct la ei. Ei vin și vă iau și vă duc la spitalul respectiv, astfel că sunteți sigură că o să nașteți acolo unde v-ați înscris. Pentru că până pe 6 aprilie nu s-a întâmplat nimic, în data respectivă m-am dus la spital. M-au monitorizat încă o dată, ți se pune așa o curea, să spun, în jurul burticii și se verifică dacă ai contracții, bătăile inimii bebelușului, pulsul și ți se face ecografie să vadă dacă mai ai lichid în burtică și tot ce se întâmplă acolo, dacă este colul dilatat și așa mai departe. Totul părea încă în regulă, apele erau liniștite, să spun așa, astfel că mi s-a spus că o să urmeze să așteptăm 10 zile. Așa este regula aici în Austria, probabil că așa este și în România, nu știu să
să vă spun. Mi s-a spus că din momentul termenului respectiv se așteaptă 10 zile. Dacă în cele 10 zile care trec nu se întâmplă să naști, atunci trebuie să merg la spital și o să vedem ce decizie o să ia medicii în momentul în care mă consultă. Însă, în perioada aceasta de 10 zile, trebuia să merg la spital din 2 zile pentru această monitorizare și pentru a se asigura ei că lucrurile sunt încă în regulă și nu s-a întâmplat nimic cu bebelușul. Lucru pe care l-am și făcut și au trecut toate cele 10 zile fără să am contracții, dureri sau să am așa un semn că se declanșează nașterea. Astfel că pe data de 16 aprilie m-am prezentat la spital cu bagajul făcut, însă nu vă trebuie foarte multe lucruri. Vă spuneam eu tot în clipul acela pe care îl menționam și mai devreme că nu ai nevoie de mare lucru la spital. Ți se pune la dispoziție tot ceea ce ai nevoie. Eventual, dacă pățiți așa cum am pățit eu și trebuie să stați internate înainte de a naște, atunci un halat, niște papuci, cred că sunt bineveniți, însă mai mult decât atât nu aveți nevoie. Revenind acum la povestea mea, vă spuneam că pe data de 16 aprilie m-am prezentat acolo la spital și cu toate hârtiile, cu tot ce aveam, cei de acolo au zis ok, te internăm și vedem ce se întâmplă. M-au verificat, m-au consultat medicii, moașele care erau acolo și au hotărât să facem ceva pentru a induce oarecum începerea travaliului și nașterea. La ce mă refer mai exact este faptul că mi s-a introdus un tampon care conține niște substanțe, cred că sunt flavonoide, dacă mi-aduc eu bine aminte, niște substanțe care sunt menite să ușureze un pic treaba copilului, să relaxeze un pic uterul, să fie mai flexibil pentru ca bebelușul să poată să înceapă să împingă. Deci se introduce tamponul acesta, se lasă 24 de ore, așa mi-au spus, și se așteaptă să vedem ce urmează să se întâmple. Așa cum vă spuneam, am fost foarte mulțumită de cei de la spital, moașa, pentru că de obicei moașele sunt cele, sau asistentele de acolo, sunt cele care vin și te monitorizează, te întreabă ce faci, cum ești. Au fost toate foarte drăguțe și mi-au răspuns la toate întrebările pe care le aveam. Veneau și mă verificau, mă întrebau cum sunt, ce fac. Deci toate lucrurile acestea s-au întâmplat așa într-un mod natural, într-un mod foarte plăcut, ceea ce a făcut ca așteptarea aceasta să fie una relaxată și să nu-mi fac griji că ar putea ceva să fie în neregulă. Singurul lucru pe care mi-l spunea moașa aproape în continuu era să merg să mă plimb, să mă mișc în continuu, să nu stau în pat, ci să fac mișcare pentru a ajuta gravitația sau nu știu cum să spun, să ajut bebelușul să coboare și să înceapă procesul acesta să împingă. Așadar, mi-au scos tamponul acesta la ora 12 sau în jur de ora 12 a doua zi și m-am plimbat continuu în jurul spitalului, iar la un moment dat am simțit o nevoie așa acută să merg la toaletă. M-am oprit și eram cu mama, pentru că mama era aici și aștepta și ea să nasc. Am mers la toaletă și nu mi-am dat seama acolo dacă s-a întâmplat să elimin dopul acela gelatinos sau nu am fost atentă, nu mi s-a părut că se întâmplă ceva în mod special, așa că am ieșit de la toaletă și am ieșit înapoi în curtea spitalului. În drumul acesta erau de urcat și de coborât niște trepte, lucru care ajută foarte mult și acesta este un alt lucru pe care mi-l sugera foarte des moașa, să merg și să urc scări și să cobor, astfel că pe treptele respective când am ajuns am simțit deodată așa, o senzație că faci pipi și simți că te uzi, dar nu poți tu să controlezi treaba aceasta. Pur și simplu a fost așa ca în filme, un flășc, a curs toată apa, mi s-a spart, mi s-a rupt și eliminat dopul acela gelatinos și mi s-a rupt apa. Nu am știut exact cum să reacționez, însă noroc că era mama lângă mine care mi-a spus ok, stai, oprește-te, ți s-a rupt apa, este totul în regulă, hai să mergem încet, încet să anunțăm moașa despre ce s-a întâmplat și să te așezi în pat.
Asta am și făcut, am mers apoi în salonul în care eram internată, am anunțat despre ce s-a întâmplat, au venit și moașele și medicii, m-au verificat, m-au controlat, m-au întrebat cum mă simt și mi-au spus că ok, foarte bine, începe treaba. Un lucru pe care nu l-am știut și de care am rămas foarte surprinsă a fost faptul că, nu știu, eu consideram faptul că ți se rupe apa, ți se elimină tot lichidul acela pe care îl ai în burtică și aia e. Însă nu se întâmplă așa. De fapt, apa aceea îți curge atunci la început, dar apoi ore în șir elimini apă. La fiecare mișcare pe care o faci, la fiecare mișcare pe care o face bebelușul în burtică, curge în continuu la apă, o cantitate foarte mare de apă, așa mi s-a părut mie, nu știu cât lichid aveam, însă mi s-a spus de acolo de la spital că bebelușul fiind într-un spațiu destul de îngust, el stă așa lipit oarecum și are apă aici la mânuțe sau la picioare, depinde în ce poziție stă el, iar când se mișcă apa aceea curge. Foarte multă apă a curs, sau cel puțin așa am avut eu impresia, însă nu trebuie să vă faceți griji, pentru că de la spitalul să primiți tampoane din acelea foarte mari, ca de bebeluș, scutecele de bebeluș, și cearșaf, un cearșaf din acela impermeabil pe care să vi-l așezați, să vi-l schimbați ori de câte ori aveți nevoie, și a fost totul în regulă. Cam în jurul orei 2 sau 2 și jumătate după amiaza s-a întâmplat să mi se rupe apa și apoi m-am așteptat să vedem ce urmează să se întâmple. Nu am avut nicio durere. Câteva ore după aceea, cred că până în jurul orei 5 sau 6 după amiază, nu s-a întâmplat nimic. Nu am avut nicio durere. A fost totul ok. Eram monitorizată în continuu cu acea centură în care monitorizau bătăile inimii și pulsul bebelușului. Totul era în regulă. Nu eram dilatată absolut deloc, pentru că veneau tot timpul moașele și mă verificau. Iar în jurul orei 6, cred, după amiază, au început așa să apară câteva contracții, câteva dureri, însă nu foarte intense. Sunt dureri, să vă spun așa, asemănătoare cu cele pe care le aveți în timpul menstruației lunare, însă un pic diferite, parcă seamănă, dar sunt un pic diferite. Sunt lucruri pe care le simți ca femeie în momentul în care ți se întâmplă, însă așa ca intensitate, să spun eu, că sunt ca durerile menstruale pe care le avem în fiecare lună. Foarte fericită eram eu și mă gândeam că ok, dacă așa merg lucrurile în continuare, atunci o să rezist, sunt puternică, nu doare atât de tare, reușesc să fac față și să duc până la capăt procesul acesta al nașterii. Mama, care era cu mine în momentele acelea, îmi spunea că mă cam entuziasmez eu un pic cam tare, pentru că lucrurile sunt la început și o să evolueze într-o manieră în care o să se schimbe cu totul intensitatea durerilor. Intensitatea, vă spuneam că nu era una foarte mare și nici intervalul de timp la care se întâmplau aceste dureri nu era foarte mare. Nu știu, să spun că dura cam 20 de secunde în momentul în care mă lua durerea, creștea așa un pic ca intensitate și apoi scădea, iar până la următoarea contracție nu simțeai nimic, deci era totul în regulă, totul era zen, până venea iarăși următorul val de durere și tot așa. Lucrurile au mers în continuare așa câteva ore, cred că în jurul orei 10 a venit moașa și m-a verificat, nu eram deloc dilatată sau să spun că eram dilatată 1, ceva în genul acesta, moment în care soțul meu era încă acolo cu mine și am întrebat-o pe moașa respectivă ce părere are, dacă o să nasc în seara aceea sau o să dureze mai mult. Ea a zis că probabil o să dureze un pic mai mult, pentru că de la ora 2 de când mi s-a rupt apa până la ora 10 nu s-a întâmplat mare lucru, așa că ea consideră că o să mai dureze un pic
până o să fie momentul nașterii propriu-zise, astfel că am hotărât împreună cu soțul meu că este mai bine ca el să meargă acasă, să se odihnească și a doua zi să vină fresh, pregătit, pentru că sigur eu o să fiu în noaptea aceea cu dureri și nu o să pot să mă odihnesc și dacă lucrurile nu se întâmplă, a doua zi dimineață, când o să fie nașterea propriu-zisă, o să avem nevoie ca unul din noi să fie proaspăt și fresh acolo să facă față situației, astfel că el a plecat acasă și a rămas ca în momentul în care lucrurile o să avanseze să îl anunț și să vină înapoi la spital. După ce a plecat soțul meu, eu m-am pus să dorm. Nu o să vă vine să credeți, însă între contracții reușeam să dorm. Fiind târziu 10-11 de acum, m-am așezat în pat să dorm. Aveam contracții, așa cum vă spuneam, de intensitate din ce în ce mai mare, mi se părea mie, însă nu erau foarte dese, iar între contracții reușeam să mă odihnesc, reușeam să dorm. Eram așa ca într-o, nu știu cum să vă explic, ca într-un vis. Când dormi și deodată simți că te doare ceva, dar apoi trece foarte repede și dormi în continuare. Cam așa a fost senzația pe care am trăit-o în momentele acelea. Lucru care s-a întâmplat, cred că până la 12-1 noaptea, când au început durerile adevărate. Au devenit contracțiile acestea din ce în ce mai dese, și din ce în ce mai puternice, mai intense. Pe centura aceea pe care o aveam atașată în jurul burticii, se măsura, nu știu, intensitatea contracțiilor sau durata lor. Erau lucruri care erau monitorizate și îmi aduc aminte foarte bine că era un monitor pe care ți se afișau niște cifre. În momentul în care durerea creștea, acele cifre creșteau, ajungeau maxim și apoi coborau. Nu știu să spun exact unitatea de măsură sau ce se întâmpla acolo, însă erau contracții care aveau un maxim, să spun, de 70. Acele erau suportabile și ok. Durea normal, dar era o durere pe care o puteam suporta, însă am avut ulterior contracții care ajungeau și până la valoarea de 200 în momentul în care atingeau maximul de intensitate. Și era monitorizată și durata de timp de vârf, deci de intensitate maximă a contracției respective. Lucru care, vă spun sincer, este destul de dureros. Sunt dureri pe care o femeie le poate suporta, însă nu vreau să menajez pe nimeni sau să mă prefac. Doare. Deci chiar doare. Ce este important este respirația. Vă recomand așa ca un sfat să încercați înainte de a merge la spital pentru a naște să faceți acasă câteva exerciții de respirație, chiar și în joacă, chiar și în glumă, nu știu, când gătiți sau vă plimbați, încercați să faceți aceste exerciții, pentru că în momentul acela ți este greu să te concentrezi, deci trebuie să știi lucrurile acestea dinainte și să-ți vină oarecum instinctiv, pentru că ajută foarte mult, în sensul că te concentrezi foarte mult pe respirație și uiți oarecum de durere. Nu este chiar ușor să uiți de durerile acelea atât de intense, însă ajută foarte mult, vă spun sincer. Așa cum vă spuneam, deci cam în jurul orei 1 au început contracțiile foarte puternice. La un moment dat am chemat-o pe moașă pentru că îi spuneam că nu mai pot. Veneau foarte des să te monitorizeze, cred că din 10 în 10 minute, din sfert în sfert de oră. Dacă vroiai și aveai nevoie de ceva, puteai să le chemi și veneau foarte repede, deci au fost foarte prompte și foarte drăguțe. Și mai mult decât atât, de fiecare dată când veneau, te întrebau cum îți este, ce faci, uite, acum îți recomand să faci așa, nu vrei să încerci asta, te țineau de mână, te mângâiau pe picior, lucrurile acestea contează, sunt lucruri mărunte, dar care în momentele acelea contează foarte mult, ca cineva să te susțină și să îți spună, ok, faci foarte bine, suntem pe drumul cel bun, mai este un pic și se termină. Lucrurile acestea au
au fost foarte binevenite pentru mine și vă spun că asistentele de acolo sau moașele au fost foarte bine pregătite și au știut exact ce să facă. Așa s-a întâmplat și în momentul în care am chemat moașa pentru că simțeam că nu mai pot și am zis, nu știu, faceți ceva pentru că eu simt că o să mor. Nu mai pot, nu mai rezist, o să mor. Și atunci a chemat foarte repede doctorul, s-a uitat pe înregistrările pe care le făcea aparatul acela la care eram monitorizată și a zis că într-adevăr sunt foarte intense aceste contracții, sunt foarte lungi, adică nu se mai termină, nu sunt, nu știu, 30 de minute, cred că a fost un minut sau două lungimea uneia dintre contracții atunci când am zis că nu mai pot, că mor. Însă au venit și mi-au spus că ok, lucrurile așa trebuie să se întâmple, să avem răbdare, o să treacă, o să fie bine. M-au verificat și a zis că este totul bine. Eram, cred că, deja dilatată 5 sau ceva în genul acesta. La un moment dat, nu mai știu exact după cât timp, a venit încă o moașă. Așa cum vă spuneam, au fost foarte drăguțe. S-a prezentat, mi-a spus cine este, ce vrea să facă, dacă îi dau voie să mă controleze, să vadă. A venit și m-a controlat și mi-a zis că ok, lucrurile arată destul de bine, eram deja dilatată 6 și mi-a zis că ok, totul este bine, în curând o să ne vedem în sala de naștere. Încă un lucru pe care am uitat să îl menționez este faptul că în tot timpul acesta al travaliului, când au început să se intensifice contracțiile și durerile, simțeam foarte des nevoia să merg la baie. Probabil că bebelușul, nu știu, apăsa foarte mult în partea din spate a burticii și atunci simțeam nevoie să merg la baie să fac treaba mare. Nu făceam nimic, dar mergeam, nu știu, din salonul meu până la toaletă, pentru că, nu știu, simțeam nevoia să merg și îi spuneam asistentei care venea foarte des și mă verifica. Se uita să vadă unde mergi, ce faci, dacă ești bine, mergea cu mine la toaletă și mă aștepta acolo, nu cumva să cad, să leșin sau să mi se întâmple altceva. Și am spunea, nu este bine să mergi atât de des la toaletă pentru că nu ți se întâmplă nimic, este doar senzația pe care o ai. Chiar dacă durerile erau atât de mari, reușeam să merg singură până la toaletă. Cred că lucrul acesta a ajutat foarte mult mișcarea pe care o făceam ca fetița să coboare și să, nu știu, să se întâmple lucrurile destul de repede. După, cred că încă vreo oră de când a venit moașa de la sala de nașteri, a venit asistenta, moașa care era acolo pe salon responsabilă de mine. Mi-a zis, ok, hai că o să mergem acolo la sala de nașteri și o să vezi că de acum lucrurile o să se întâmple foarte repede și o să naști în foarte scurt timp. În momentul acela, ea mi-a strâns toate lucrurile pe care le aveam, m-a luat de mână și am mers până la salonul de nașteri. Lucru care a fost pentru mine, nu știu cum să vă spun, cel mai greu lucru pe care l-am făcut în viața mea. Era de la salonul meu până la salonul de nașteri, un drum pe un coridor, să spun că 20 de metri, însă mie mi s-au părut atunci că sunt 2 kilometri. A fost foarte greu pentru mine să merg. Aveam dureri foarte intense, foarte dese. Nu apucam, mă țineam așa cu mâinile de pereți și de ce găseam pe drum și îi spuneam asistentei și nu înțelegeam de ce mă pune să merg și nu mi-aduce un scaun din acela să mă ducă ea direct acolo. Însă ea mi-a explicat că drumul acesta și mișcarea ajută foarte mult gravitația în sine și copilul să iasă, deci ajută foarte mult la dilatare. Și dacă aveți posibilitatea și dacă aveți puterea și găsiți în voi resursele necesare să faceți mișcare în timpul travaliului, vă recomand din tot sufletul acest lucru pentru că lucrurile se întâmplă mai repede. Astfel că în momentul în care am ajuns în salonul acela de nașteri, mi-aduc aminte că era un salon foarte mare, era răcoare, era foarte bine, era semi-întuneric așa și am zis ok, eu mă așez aici pe pat și o să dorm pentru că eram istovită și nu mai puteam. Bineînțeles că durerile erau foarte mari și nu am putut să fac lucrul acesta, însă am avut așa o senzație de bine.
În momentul în care asistenta a venit și m-a luat să mă duc în salonul de nașteri, mi-a zis că pot să-l anunț și pe soțul meu, pentru că lucrurile o să se întâmple repede. Însă eu nu am crezut lucrul acesta și nu l-am sunat. I-am zis, ok, îi trimit un mesaj. Dacă el nu doarme și aude mesajul, atunci este bine să vină. Însă eu nu cred că lucrurile se întâmplă atât de repede și nu o să aibă timp să vină. De la noi de acasă până la spital erau cam, nu știu, o oră de mers cu mașina, însă fiind noapte și ne fiind trafic, cred că 45 de minute. Însă eu nu am crezut că lucrurile o să se întâmple atât de repede și i-am trimis doar un mesaj. Am ajuns acolo la salonul de nașteri și i-am spus asistentei moașei respective și apropo de asta vreau să vă mai spun un lucru, că se poate aici în Viena să ai o moașă privată. Dacă, nu știu, cunoști pe cineva sau de la spital poți să mergi și să întrebi, să vezi ce moașe sunt și ele vin la tine pe timpul sarcinii, te verifică și apoi merg cu tine până în momentul în care naști și după aceea pot veni la tine acasă dacă ai nevoie de ajutor. Dacă vreți un astfel de serviciu, îl puteți solicita de la spital, trebuie să îl achitați în privat, însă dacă aveți preferințe sau o anumită moașă care vreți să vă urmărească pe timpul sarcinii și în timpul nașterii, puteți să solicitați acest lucru de la spital. Eu nu l-am solicitat pentru că nu cunoșteam pe nimeni și am avut un mare noroc pentru că moașa respectivă, o fată tinerică și foarte drăguță, mi-a fost de mare ajutor, m-a susținut și în timpul travaliului și al contracțiilor și așa mai departe, glumea cu mine, mă ținea de vorbă, chiar a fost așa foarte de treabă și a știut exact ce să spună și ce să facă. A fost norocul meu, cred, din punctul acesta de vedere. Iar în momentul în care am ajuns acolo la salon și am spus că eu nu mai pot să facă ceva, că eu nu mai rezist, mi-a zis, hai să vedem, nu vrei să mergi să naști în apă? Și am zis, ok, dacă tu crezi că lucrurile sunt mai ușoare acolo, oricum aici nu mai rezist, hai să încercăm și acolo în apă. Am mers acolo, tot așa, cred că 10 pași aveam de făcut, dar mi s-a părut, nu știu, cât un maraton de 44 de kilometri. În momentul în care am ajuns acolo și m-am băgat în apă, însă lucrurile s-au schimbat. Am reușit să mă relaxez. Durerile erau în continuare, contracțiile erau, așa cum vă spuneam, intense și foarte dese, însă în momentul în care am intrat în apă, corpul s-a relaxat, nu mai eram atât de încordată, nu mai simțeam totul atât de, nu știu, de încordat. Am reușit să mă relaxez și simțeam așa că vine contracția și că merge mai departe, dar parcă intensitatea sau modul în care am simțit eu aceste contracții nu a mai fost la fel, astfel că mă bucur că moașa a avut această sugestie și m-a pus acolo să stau în apă. La un moment dat i-am spus că îmi doresc să nu taie cordonul ombilical al fetiței până în momentul în care acesta nu mai pulsează și mi-a zis că dacă vreau să se întâmple așa, este bine să mergem înapoi în salonul de nașteri. Moment în care am spus nu, eu nu mă mai ridic de aici din apă, o să stau aici și o să nasc și o să vedem cum facem. Și ea a zis ok, atunci dau drumul la apa din cadă, în momentul în care începe expulzia, dau drumul la apa din cadă și când iese copilul, atunci o să fie pe uscat, nu o să mai fie apă în cadă. Ok, așa am făcut. Cred că în mai puțin de o oră, că am stat în cadă acolo, a venit momentul în care să împing pentru expulzia propriu-zisă. I-am tot verificat. Când a văzut că sunt dilatată 10, a zis ok, acum e momentul să împingi. Înainte de asta s-a dus și a chemat medicul, care era atunci de gardă, pentru a veni să ne asiste și să fie și el acolo prezent în momentul în care se întâmplă nașterea propriu-zisă. Însă până în momentul acela, așa cum vă spuneam, moașa a fost cea care s-a ocupat de mine. Și când a venit momentul să împing, am împins cred că de 4 sau de 5 ori. Prima dată nu a fost cu succes, dar apoi a ieșit capul pe jumătate, încă o dată și a ieșit tot capul și corpul și totul a fost ok. V-am spus, cred că de maxim 5 ori am împins și a ieșit. Ideea este că moașa îți spune
spune în momentul în care vede că vine contracția când trebuie să împingi și când să te oprești. Nu trebuie să împingi în continuu, ea mi-a spus acum împinge, acum te oprești și totul a fost foarte repede. După ce, așa cum vă spuneam, am împins de 4-5 ore, a ieșit bebelușul, l-a scos foarte frumos, mi l-a așezat aici pe piept, întâi l-a verificat ea foarte scurt și mi l-a așezat aici pe piept și am simțit că lucrurile sunt ok, că s-a terminat, că totul este bine, că, nu știu, este un sentiment, o bucurie că ai reușit, o bucurie că ai un copil pe care îl ții pe piept. Sunt lucruri pe care nu poți să le exprimi în cuvinte și sunt sigură că toate mămicile știu bine sentimentul acesta și le este foarte greu să îl descrie. Însă, după câteva minute, nu știu, cred că 5 minute, au început iarăși durerile și am spus, eu nu pot să cred așa ceva. Ce se întâmplă, de ce am iarăși contracții? Și atunci moașa mi-a zis, stai liniștită, este momentul să elimini și placenta și de aceea sunt câteva contracții care urmează, însă mi-a zis, ok, la următoarea contracție împingi și atunci am împins și a ieșit placenta și durerile s-au terminat. Însă pentru mine a fost un pic un șoc că, deși aveam copilul aici la mine pe piept, contracțiile au reînceput și zic, ok, mă gândesc, am zis, ok, mai am un copil acum pe care trebuie să îl nasc sau ce se întâmplă. Am așteptat până nu a mai pulsat cordonul și atunci m-a rugat pe mine să îl tai, deci eu am fost cea care a tăiat cordonul fetiței mele, moment în care a sunat cineva la ușă, pentru că acolo în salonul de nașteri nu este voie să vină persoane din afară, nu sunt primiți străinii decât tații copiilor, iar în momentul acela suna la ușă soțul meu, care reușise și el să ajungă și a fost așa un moment, și acum îmi dau un pic lacrimile, a fost un moment foarte frumos în trei și o foarte mare bucurie, așa cum vă spuneam, că ai bebelușul și că îl simți acolo la tine și că ai reușit să treci și să faci toate lucrurile acestea. Este un sentiment pe care nu cred că o să îl uit vreodată și nu știu, sper să îl mai trăiesc, o să vedem ce ne rezervă viața. Însă, așa cum vă spuneam, a fost o naștere frumoasă. Nu vreau să vă mint sau să mă prefac și să vă spun că nu doare. Doare, dar totul are o limită. Totul se termină, iar sfârșitul este unul foarte frumos, este unul măreț, nu știu, unic, aș spune. Nu aș spune așa că per total nașterea în sine este un moment de maximă fericire, ci doar sfârșitul acestui proces. Te chinui și te chinui și când ai ajuns la sfârșit, bucuria și fericirea pe care o simți sunt într-adevăr unice și imposibil de descris. Încă un lucru vreau să vă mai spun și anume faptul că a doua zi după ce am născut, deși îți revii foarte repede după nașterea naturală, vorbeam cu sora mea și îmi aduc aminte că îi spuneam că nu înțeleg de ce mămicile care au născut prima dată natural vor să mai nască și a doua oară natural. Adică eu nu pot să înțeleg, frate, când te doare și te doare, alegi ca și a doua oară să faci același lucru, însă sincer vă spun că după, nu știu, două săptămâni uiți lucrurile acestea și vă spun sincer că îmi doresc, dacă o să mai am copii, să îi nasc tot natural. Lucrurile se uită și rămâi doar cu frumusețea și cu bucuria acelor momente. Așadar, am ajuns la sfârșit, gata, mă opresc din vorbit. Vă mulțumesc că ați fost cu mine până la sfârșit. Dacă v-a plăcut, puteți să-mi arătați acest lucru printr-un like. Dacă aveți întrebări sau comentarii, puteți să-mi scrieți cu drag un pic mai jos acolo în secțiunea de comentarii. Iar până data viitoare, vă pup! Pa, pa!